asta e aia nasoală. Nu știu. Nu asta e, mai trebuie să mai fie una. Am luat-o prea încolo? Vezi că pe aici risc să te răstorni, că e iarbă. Dacă mai duceai un centimetru, erai dus. Deci un centimetru erai în jos. Pe iarbă alunești foarte repede. Dar mai sus nu mai dau. Tu. Ținut. Hai în pulă că poate te duci și tu cu Bulgaria. Fii atent că stau ea pe mijloc, direct. Hai încet, încet. Nu mă lasă. Hai, hai. Hai să vină drept, încet. Nu. Nu te băga în filmare, Roli. Bine. Dar bă, asta poți să dai mai luminozitate, ceva, o chestie? Încet, hai. Hai încet. Hai că nu lovești, liniștit. Ești în low? În low? Hai încet. Încet. Nu-i bine. Lasă-l mă să vină, că nu freacă, că n-are cum să frece, că aici nu jos. Hai că nu freci! Nu freci, că e... Nu vrei, doar să te răstorni. Da. Nu, toată lumea a luat-o pe aici, hai fără frică. Dar nu ține roțile așa că te duci în sus și cazi, te răstorni cu ea, dracu, uite, te duci în pula aici. Nu te băga! Cum crezi tu? Pe acolo o freci. Lasă-l mă să facă cum vrea, dar nu să... Cum vrei, cum crezi de cuvinte. Toată lumea a trecut pe aici și nu a frecat. Nu e frecat că tu răstoarnă, să mă pula. Nu răstoarnă, mă. Așa cum e acum? Vai de capul tău. Mai ales că tu acum pe bolovanul au ea. Nu de glumă, serios o zic. Păi eu mă joc, e mașina lui, ce pui. Dar mă prostă, dar pățește ceva, tu ești nebun. Dar nu pățești, mă, nu Să te răstoarnă. răstorni aici, tu ești prost? Da. Acum când e chestia de răsturnat, s-o da cu pilotul jos. Hai, gata. Hai, daci că să-l filmezi, știi? Îl filmam eu, nu trebuia să faci. A, nu, ca să fie nată. Merge! Hai că nu lovești aici. Nu alo. Ai timp să lovești. Să te ia așa, tu. Nu m-a fregat tare și m-a ridicat și m-a Dă-i încolo, dă-i! Conținutul, așa poziția în care... Eu cum aici, ca la samurai, doar tu. Ia-te în rolul, Da, e unică, da. Pentru că nu e vitala. E un Geo Tracker. Dacă nu mă știu. Căi. Exact? Mai bine, ai prea tare la tare. Hai!